Centrul Cultural Pitești a găzduit în sala Ars Nova lansarea cărții cu titlul Al treilea infinit, de David Ilina. Evenimentul a marcat debutul editorial al autorului. Absolvent al Facultății de Filozofie din cadrul Universității București, David Ilina este în prezent profesor de științe sociale la Colegiul Național Liceal Alexandru Odobescu din Pitești. Din 2002 conduce în liceu Cercul de Dezbateri Confluențe. În timp a colaborat la mai multe ziare, reviste de specialitate și de cultură. Asistăm la botezul unui scriitor aflat la a doua tinerețe. Este vorba despre debutul în volum al profesorului David Ilina. Multora de aici din sală mi-a fost profesor. Cu toții îi păstrăm cu siguranță o amintire frumoasă. Iată, aceasta este cartea, acesta este volumul, un volum de proză scurtă intitulat Al treilea infinit. O carte care și-a așteptat apariția, în sensul că bucățile de proză cuprinse aici, între aceste coperte, au văzut mai întâi lumina tiparului în revista Argeș. Am înțeles că domnul profesor a fost încurajat de un redactor pe care nu-l nominalizează, bănuiesc însă că nu e secret. Important este că s-a ajuns până aici, până în această seară. Am citit cartea, am citit-o cu mare atenție. Să știți că nu mă așteptam să-i descoper și abilitățile pe care le-am descoperit domnului profesor. Îi cunoșteam concizie care înseamnă un anume tip de a tăia fraza, un anume tipar de a așeza cuvintele de așa manieră încât ele să funcționeze într-un ritm capabil să comunice un anume mesaj. Nu mă așteptam însă să fie și suplu și fluid, să vină și cu imagine artistică. Nu mă așteptam să-i curgă mâna, așa cum curge izvorul peste piatra din râu. Sunt aici mai multe portrete. Dumnealui i-a spus Al treilea infinit acestui volum, eu i-aș fi spus Galeria de portrete, sigur că ultima opțiune este autorului. Practic, numai nume proprii apar în sumarul acestei cărți. Cheia, una dintre chei, ar sta în povestirea intitulată Toader. Acolo se ridică problematica aceasta a celui de-al treilea infinit. O să o citească probabil domnul Mărgescu, nu știu dacă și-a ales chiar povestirea aceasta, ca să exemplifice. Impresia generală, și mie îmi place concizia, impresia generală după o primă lectură a acestei cărți, dincolo de ce am spus până acum, este că avem de-a face cu ochiul, mintea și inima cuiva care nu doar că dorește să comunice, care dorește să asimileze, care dorește să preia la nivel de subtilitate, de nuanță, întâmplările în jurul său. Am avut plăcerea, șansa, privilegiul să asist la prelucrarea unui set de fotografii ale unui fotograf pe care eu îl admir. Se numește Cătălin Eremia și întâmplător sau nu trăiește în Pitești. Până când ajungea la forma finită a fotografiei, trecea printr-o succesiune de faze. Aveți senzația că fiecare fotografie este fotografia perfectă, este fluturele regal. Pentru că în final eu știu să constați că de fapt artistul a avut dreptate. Așa se întâmplă și cu povestirile din această carte. Sunt doar linii de fugă, sunt doar sugestii. Este o plastică, o premiză plastică pe care o conturează, căreia îi dă tonul artistul. Sunteți artist, domnule profesor, nu puteți nega, dar pe care este silit, este invitat, o invitație foarte interesantă, să o sfârșească cititorul. Cartea în sine, cartea în întregul ei, cu asta trebuie să rămâneți, în ultima instanță, este o provocare. Ce este interesant? Că în plină contemporaneitate, motoul cărții este din Victor Hugo, din Notre Dame de Paris, citesc, dar vai, poetul rămăsese singurul spectator al piesei sale. Și vom găsi explicația acestui motou imediat ce vom intra în profunzimea volumului. Volum care este o provocare. O provocare este acest pian, o provocare este să scrii proză în mileniul 3, că lumea este foarte grăbită și ar vrea distihul, și o provocare este să scrii proză scurtă, proză scurtă care neapărat sunt convinsă că este foarte laborioasă în povida faptului că poate fi considerată o scurtă aventură prin literatură, dar concentrarea ei neapărat
cere și o migală și o șlefuire a fiecărui cuvânt, astfel încât să fie un diamant plin de esențe semantice, aș spune eu. Autorul are și un cuvânt de întâmpinare în care, de altfel, ne pune în gardă. Pentru că această carte, e adevărat, este greu încadrabilă într-o categorie anume. În fond, citesc, ce sunt aceste texte? Cărui gen aparțin ele? Mi-e greu să le calific eu, însumi, de aceea găsesc e mult mai numerit să le las la judecata domniilor voastre. Luând-o din aproape în aproape, trebuie să vă spun că în prefața pe care autorul numește cuvânt de întâmpinare, mai amintește de Diogene și se aseamănă cu el, ca acest filozof care în plină zi, cu felinarul ridicat deasupra capului, caut, nici eu nu știu prea bine ce caut. Și se autodefinește în continuare. Un reacționar, am zis bine. Am în această privință și alte dovezi. Unu, mă încăpățânesc să cred în puterea modelatoare a cuvântului în care văd o matrice inalienabilă a naturii umane. Și mă opresc aici. Acest volum este plin de o extraordinară forță, în pofida faptului că pare așa minuscul și asemănător atâtor alte volume care sunt în bibliotecile noastre sau, din păcate, sunt pe rafturile librăriilor pline de praf. Volumul meu nu cuprinde proză umoristică. Nu este vorba despre proză umoristică. Volumul meu, de asemenea, deși face desea referire la Dumnezeu, nu e de factură religioasă. Eu conviețuiesc foarte bine cu oamenii care au o profundă credință religioasă. Eu însă nu sunt religios. Dar cred că înțeleg bine religia și vocația ei și rostul ei pe lume. Personajele mele au o legătură, o relație specială cu Dumnezeu. Firește, ați văzut și din ce s-a citit aici. În așa fel încât nu mi-a trecut vreodată prin minte să pun cumva sub semnul îndoielii sau sub semnul întrebării sentimentele pe care le nutresc oamenii în intimitatea lor cea mai profundă. Și acum în încheiere, sau aproape de încheiere, de ce al treilea infinit? Evident, e un titlu paradoxal, cum s-a spus, este un titlu voit paradoxal, este cum profesorii de română și specialiștii în literatură spun adesea, este un oximoron. Cum adică al treilea infinit? Este o contradicție în termeni. Există un singur infinit. În definitiv, în burta infinitului există un infinit de infinituri. Nu? Dacă e infinit, nu? Al treilea infinit, ce ar vrea să fie? Firește, nu infinitul de care pomenea toate, acela care împarte coordonatele carteziene, nu? Al treilea infinit, cred că poate fi, vedeți cum mă exprim, poate fi inepuizabilitatea firii omenești. Inepuizabilitatea caracterelor omenești. Noi înșine suntem pietre sau repere în această dimensiune a celui de-al treilea infinit. De-aia mi-am numit cartea așa. Sigur, și parodiindu-l pe Toader, nu? Al treilea infinit, dar și pentru că lasă deschis aici o marjă teribilă de interpretare. Evenimentul a cuprins lecturi din cartea autorului și recitaluri la pian, susținute de Celi Șerpbec și Alexandru Brichiuș. Lică. Și apoi Toader. A bătut ușor la ușă, i-am deschis și l-am poftit înăuntru. În ciuda protestelor mele s-a descălțat, apoi și-a așezat cu multă grijă pantofii într-un colț al polului, a scos din buzunarul de la piept o hârtie împăturită, despre care curând aveam să aflu că e o scrisoare. Mi-a cerut să o verific pentru că, zicea el, nu voia să se facă de râs. Ia loc să vedem despre ce e vorba, i-am zis. Dar va trebui să aștepți puțin. Oricât, a spus el cu voce moale. Purta un pulover din lână tricotat manual, încheiat cu nasturi mari, albi. M-am tras lângă fereastră și am început să citesc. Doamne,
smerit mă adresez ție cu gând curat și cu nădejde. Sunt eu, Lică din Valea Seacă. Recunosc, sunt păcătos, dar nu al mai păcătos. Mă rog ție în fiecare zi și tot zilnic te slăvesc. La biserică e prea multă lume, mai ales femeia, așa că m-am gândit să-ți scriu. Că poate așa om putea vorbi și noi lucruri mai aparte, ca între bărbați, dacă nu ți-e cu supărare. Știu, Doamne, că noi ăștia din Valea Seacă vedem în tine mai mult un ștab, un grangure, un fel de șef de aprozar, de vreme ce noi toți își cerem ba una, ba alta, dar tu iartă-ne că suntem săraci și la minte, nu numai la pungă. Te rugasem în vară să-mi ții și mie recolta de rapiță și paia de tutun de pe luncă, dar la prima ploaie cu piatră praful și pulberea s-a ales de ele. Am rămas cu buza umflată, Doamne. Ce să zic? Ori eu nu m-am rugat suficient de tare ca să mă auzi, ori îi fi încurcat felul ploilor pe care ți le-am cerut, ori poate ai vrut să mă pui iar la încercare după ce în primăvară ai luat vițica. Am zis că poate te-a deranjat tutunul. De, iarba necuratului, da? Dar cu rapița nu știu ce ai fi putut avea, mai ales că prețul mergea bine anul ăsta. Nu prea sunt clar aici. Dar nu vreau să mă vait, Doamne, și niciun caz nu vreau să-ți fac vină. Că, cine sunt eu să mă pun cu cel de sus?